Bună, sunt Laura Matescu și în acest video am să vă vorbesc pe scurt despre cele mai frecvente greșeli întâlnite în tehnica de turnare sau, în engleză, pouring. Prima greșeală pe care o putem face este să nu avem o imagine clară asupra rezultatului final la care vrem să ajungem. Și pentru a avea o viziune mai clară, este necesar să înțelegem ce se întâmplă cu vopseaua atunci când este turnată și nu doar turnată, ci manipulată pe suprafața pe care o turnăm. A doua greșeală pe care o facem este la prepararea vopselelor. În momentul în care amestecăm vopseaua cu mediul de diluție pouring, mediul de turnare, trebuie să obținem consistența potrivită pentru ca tehnica să reușească. Și de multe ori, greșeala pe care o facem este să nu diluăm suficient. Vopseaua, dacă este prea groasă, nu va permite o distribuire uniformă și un strat subțire și uniform pe suprafața pe care lucrăm. Așadar, pelicula pe care o întindem în primă fază pe suprafața de lucru trebuie să fie suficient de lichidă încât să nu observăm, încât să se așeze, culoarea să se așeze fără denivelări. Și de asemenea, aici vine următoarea greșeală pe care o facem, atenție la cantitatea pe care o punem pe suport. Cantitatea pe care o punem pe suport nu trebuie să fie prea mare, pentru că atunci, în momentul în care începem și adăugăm alte culori și tragem culorile una între alta, dacă este o cantitate prea mare, va arăta urât. Practic, trebuie să fim atenți în permanență la cantitatea de vopsea cu care lucrăm, nu doar la stratul inițial, ci și la straturile pe care le adăugăm, la vopseaua pe care o adăugăm. Mai mult decât atât, obiectul cu care tragem vopseaua poate fi o sfoară, un lanț, un șervețel, o bucată de plastic. Toate aceste obiecte cu care tragem, observați că trag vopseaua, o mută dintr-o parte în alta a suportului și de aceea trebuie să fim atenți la cantitate, pentru că la un moment dat vom avea cantitate mai multă de vopsea în locul în care am tras. Acel surplus de vopsea putem să-l luăm de acolo cu ajutorul unui cuțit de paletă, dacă este necesar. O altă greșeală cu care am văzut că se poate confrunta unele persoane este folosirea unui instrument nu foarte adecvat pentru tragerea vopselei. Și mă refer aici în principal la lanț. Lanțul trebuie să aibă ochiurile mari, suficient de mari, încât să poată lăsa o urmă frumoasă pe suprafață. Dacă lanțul este prea mărunt, urma nu se va vedea. De aceea și este de preferat să folosești un lanț și nu o sfoară. O altă greșeală care poate să apară este legată de rapiditatea cu care lucrăm, pentru că dacă nu lucrăm suficient de repede, vopseaua începe și se usucă și devine mai groasă. Și în momentul în care ea devine mai groasă, consistența ei automat deja nu mai avem consistența potrivită pentru a putea continua lucrul. De aceea, este posibil ca la un moment dat în timpul lucrului să fie nevoie să adăugăm puțină apă în amestecurile pe care le-am preparat, în recipiente, dacă vrem să continuăm să lucrăm cu ele. Și în permanență va trebui să reamestecăm puțin amestecul, pentru că se lasă vopseaua la fund și nu mai e la fel de omogenă ca atunci când am preparat-o. Deci o vom amesteca din nou și vom adăuga puțină apă
Ca să fac o comparație, este ca și cum ai face clătite și știi că atunci când faci clătitele, mai trebuie să mai adaugi din când în când puțină apă în aluat pentru că se îngroașă. Dacă reușești să eviți aceste greșeli și aplici corect tehnica, poți să faci chiar mai multe trageri suprapuse pe suprafața de lucru. În principal, din nou, repet, este important să controlăm cantitatea și nivelul de diluție al vopselei. Asta ar fi esențial. Și atunci putem să tragem, de exemplu, mai multe petale de floare suprapuse, astfel încât să avem petale concentrice suprapuse ca o floare de bujor. Pentru a doza corect vopseaua atunci când adăugăm și vrem să facem noi forme, putem folosi o linguriță sau chiar coada linguriței sau o coadă de furculiță. Am întâlnit și următoarea greșeală, și anume tragerea vopselei peste un strat deja uscat. Dacă tragi într-un mediu deja uscat, efectul nu va fi același ca și cum ai trage într-un mediu umed. Dacă vrei să obții un efect de celule, atunci se adaugă un strop de silicon lichid în vopsea. Greșeala care poate să apară este adăugarea unei cantități prea mici, insuficiente de silicon, și atunci nu se formează acele celule. Mai mult decât atât, pentru ca celulele să se formeze, este necesar să tragi acea vopsea cu silicon pentru a forma o peliculă subțire, astfel încât să permiți peliculei să se disperseze în celule. Dacă ea este o peliculă groasă, neîntinsă, cu ajutorul unui șervețel, de exemplu, nu se vor putea forma celulele. Așadar, pentru reușita unui tablou cu tehnica pouring, este importantă diluția corectă a vopselei și mai ales este importantă metoda de tragere a vopselei. Mișcările foarte ample, prelungi, au un risc mai mare să conducă la greșeli. Mișcările mai scurte și mai precise pot să ducă la rezultate mai bune. Cu alte cuvinte, poți face o urmă de floare dintr-o mișcare prelungă de lanț, cu un lanț lung, dar ideal este să o faci petală cu petală, cu bucăți mai scurte de lanț. O altă greșeală care poate să apară la această tehnică este o înclinare haotică a suprafeței. Orice înclinare va determina mediul de turnare să curgă, dar dacă înclinăm în toate direcțiile, curgerea se va face într-un zigzag haotic care va amesteca culorile. Și de cele mai multe ori nu vrem să amestecăm prea mult culorile, ci vrem să avem o alăturare de culori într-o armonie cromatică pe care am stabilit-o de la bun început. Și atunci, soluția să evităm greșelile este să păstrăm o singură direcție dacă vrem să lucrăm prin înclinarea suprafeței. Nu este obligatoriu să înclinăm suprafața, așa cum și în acest video nu am înclinat deloc suprafața. Și în sfârșit, ultima greșeală pe care o putem face în această tehnică, în special cu lanțul, este să nu îl spălăm înainte de a face următoarea trasare, următoarea tragere a lanțului. Lanțul trebuie să fie curat de fiecare dată când îl înmuiem din nou în vopsea. Și atenție, dacă înmuiem lanțul în vopsea, să nu fie prea încărcat de vopsea. Putem să tragem ușor cu degetul pe el pentru a elimina excesul de vopsea înainte de a-l pune pe suprafața de lucru. Ideal însă este să picurăm puțină vopsea, așa cum ați văzut, pe suprafață și să folosim un lanț curat pentru a o trage. De-a lungul timpului, aceste metode de lucru au variat și s-au perfecționat și astfel s-a descoperit acest lucru, și anume faptul că este mai bine să
pui vopseaua și să tragi cu un lanț curat decât să înmoi lanțul în vopsea. Sper că aceste sfaturi vă vor fi de folos pentru a reuși să faceți tablouri abstracte prin tehnica pouring fără a mai întâmpina greutăți. Pa, până data viitoare, spor la pictat!